Cunoașteți soiul Abatele Fetel? Dacă nu, haideți să vă spun câteva cuvinte despre el. E un soi minunat. Părul Abatele Fetel este un soi foarte productiv, care rodește pe ramuri scurte, de tip spur, au fructul mare, este rezistent la boli, se recoltează acum, cam la sfârșitul lunii septembrie, se păstrează în pivniță, la răcoare, la beci, 2 luni, la temperatura camerei rezistă cam o săptămână și se îngălbenește. Haideți să culegem unul. Uitați, e copt, s-a rupt ușor. Pulpa este albă, fermă, la maturitate devine cremoasă cu un gust de miere polifloră. Dacă doriți să vedeți cum am făcut curățarea de primăvară, vă recomand videoul pe care îl voi afișa pe ecran.